This one. I want mint. Oh. Is this traditional? Paano kanya? Bye-bye, Joy! Bye! Salutare! Am vorbit cu prietena mea. M-a pregătit. Acum vreau să mă duc undeva. Vreau să mă duc în magazinul să cumpăr hainele pentru copii. Ca am prietena mea care a scos bebe de la burtă. What? Acum vreau să vizitez ea, noi. I wanna visit her. Și vreau să cumpăr pentru mine, pentru asta, mascara. Nu știu ce asta în limba românește. Vreau să cumpăr pentru fața mea și după mă duc la hainele magazin. Nu știu care, rimel. Am folosit asta. Foarte scumpe. Would you like a bag? Yes, please, the small one. Acum mă duc la magazinul. Ce cute! Uite ce frumos! Și ce scump! Doar 5 lire. Uite ce frumos asta! Ce fain! Oh no! Și preț la fel, foarte fain. Vai de capul meu, mă doare capul. Mai bine nu-i verifica. O să închide ochii așa. Nu vreau să văd. Nu vreau să văd deloc. Așa, așa. Ce fain. Ce frumos asta, uite. Acum mă duc în casă. Uite ce am aici. Șarmale de la prietena mea. Vai. Am aici varza. Mama mea ai făcut. Și eu mănânc asta. Varza cu orez și cu șarmale. Foarte bun miros. Să mănânci. Asta prietena mea a făcut asta. Oi, oi, oi. Mary, foarte bun. Eu merg cu Uber, laptop cu mine. E greu să mergi cu plimbare, cu umbla. Acum am venit aici la prietena mea. Nu am punga. Lasă așa. Sorry na, wala akong plastic man, oy. Bibilisan ako nito sa Card Factory. Eh, nandun na yung ano, yung bus. Hello! Baby! Chuchut! Stretch your legs, babe. Oh, chuchut! Oy, di ako marunong, tikom. Hindi ako marunong. Oh, nandiyan na ba yan? Titi, naiyak siya. Teo, no, di ko na alam. Kinakausap na kita sa Romanian. Ano na ako. I don't know how to hold. Do like this, babe. I don't know how to hold anymore. Paano ba? Ay, chabi. Mabaho pa hininga ko. Oh no! Oh, my baby. Oh. Cute. Naghahanap talaga to ng dede, oy. You have a baby before. Ayun na, I forgot how to hold. May mag-practice ka. Can I come here every Wednesday so I can... Asa prietena mia. Palagi ka nang nag-Romania ba? Oo. She just gave birth. Yummy. Di ba? Yummy. She put the banana there. I'm gonna do this for my TikTok video. Oh. Mag-prito ka. But baby, Yummy, yummy. In my tummy. it's only like this for the first year. Tasty. Now I want to buy. He go in a block. Wow.
And it's still there? Yeah. Ibon. That's it, banana. Asa Costa Rica. In Philippines. Sarap? Tea. Ito. To be exact. This is the tea that we are drinking. Ito. Parang nasa Pinas. No? I feel like I'm in Philippines now. Business ka na din. Maruya yan sa labas. May tea ka pang herbal. Ang binita icha pentro mangkari. Look what my friend gave me. It's nice, no? Oh, it's so cute eh. Siin lang yan. Stomach is still gonna grow. Thank you very much. Acum merg la școală. Eu studiez aici să fiu om științii. What? Științii. You're having a small party. How do you call this? Pati? Panipuri party. Panipuri party. That's so nice. And this one, Rina, what is this? This is a mint. What do you do with that? Pour it and then just hold in your hand and eat it. Yummy. I'm so curious. Lentil. How you eat this one? Coriander. Yeah, chickpeas. All in the mouth? Wait, I'll put something for you. Ah, sorry. This one, I want mint. Oh. Is this traditional? This is Indian street food. This is so nice. Eat it, just What really the good. bone? It's yummy. 10 out of 10. Spicy? Yummy. Not too much sauce. And put that and drip. Take that one. Yeah, that one. Kwartibun. I want to show it to my girls. I like it. Oh my god. I think it's just because it's